Nu, Amira, nu căuta la fără de se Vezi? Opa! Bravo, Amira! Așa, arată și tu cine ești. Wow! Vai, vai, vai. Arată și tu cine ești. Nu te lăsa. Gata. Hei, Amira? liniște. Amira? Mărie și ea. Păi are și ea dreptul. Ia ta și tu, măi, Mitsubishi. Amira. Asta se așează de două. Nu. Lasă, nu, Iuri, lasă, lasă. Da. Da, asta e pe rec. Sau nu e? E pe aparat? Lasă odată lung. Pe ala